Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou episod cu Rage MP Behood. Astăzi suntem pe Rage MP pe serverul Behood. Vă voi învăța cum să furați metal, chiar vechi mai pe românici. Nu uitați să abonați, să dați like și hai să dăm drumul la treabă. Nu uitați, băgați referalul 93908 pentru a primi banii de început și tot ce trebuie. Haideți să dăm drumul la treabă. Deci, primul pas. Vă uitați așa frumos în față, dați în jos și aici dați în jos și aici în dreapta jos aveți acest semn. E dealer de arme, bine. Dar aici faceți metalul pentru arme și mai multe de chestii. Haideți să-i dăm așa ușor. Hai să mergem pe unde e dreapta. Haideți să ajungem repede până acolo. Ia să-ți fac eu schemă deja. E cam ceață, mi se pare. Așa de. Așa. Ia, haideți să-i dau și... Ai folosit FPS, că știu eu parcă aici, da, aici. Ok, când ați ajuns aici la dealerul ăsta de arme, intrați pe această ușiță. Aici. Ia stați că am mai făcut eu niște metale să le iau și pe ăsta. Niște materiale din mare. Ia să bat acum. Vedeți aici acest NPC săracul e cu o calar bătut de stoartă tot ce trebuie. Și dați pe metal scrap. Ia. Mergeți acum. Tu apar niște checkpoint-uri pe hartă. Acum noi trebuie să mergem la acele checkpoint-uri, să luăm metalul. Salut, frate, treci. Gosh. Bă, unde dracu e mașina? Ba, mă, că nu știu pe asta, două. A, uite mașina aici. Nu știu care claxonează, dar în fine. L-am omorât gaborul pe ăsta, de-aia claxonează de schimb. I-a dat-o gaborul. Ia să mergem și noi așa. Nu. Ma. Șofer de duminică, mâncava și... Hai să-i dau șanse. Nu se aude asta.
Aoleu! Scuzați ce stil de condus, doar că n-am să fac. Mam. Îmi stau de aici. Așa, haide să mergem și noi frumos pe aici, să-i depășim pe băieți sau asta. Paletul, bă. Stați că aici să văd unde trebuie să ajung. Ia să ceva așa. Mi-e mai bine așa pe noapte sau... Mamă, stă la 2 dimineața. Las așa pe noapte. Stăm la... Lăsăm la 7, așa să fie mai... Nu, 20, lăsăm. Da. Așa să fie pe urmă. Ce claxon am. Da, ok. Scuzele mele, fratele meu. Dacă trăiesc la clipul ăsta îmi pare rău. Da, se conduce greu mașina. Adică nu știu în cine apăra de rău, dar m-am atins, stai să zic. Ok, păsăm și noi mașina aici. Ne punem la furat metale. Stați că o să trag o poză de thumbnail. Trag ăștia o poză frumoasă. Thumbnail, direct. Ia, merge de aici. Nu fac pe ăsta thumbnail. Ne punem aici. Mai la dreapta. Deci cam așa se fără metalul. Dacă să înțelegeți. Da, greu mai mâncau așa. Deja am colectat 2 metal și... Cum și astea la... Nu, 3 metal am... Nu se vede. 3 metal și am gun, nu știu, praf de pușcă ne-a dat. Hai, mergem. Dorea. Și cred că e mai bine așa. Îți zic eu ce puțin. Avan. Bun, sper. Haide să mergem. Aoleu! Omul care s-a văzut șmecher ce scrie.
Bă, dar noi trebuie să mâncăm așa. Nu știu, mai. Îi dau și ceapă ăsta. Ia, să ne uităm, ne trebuie să curăm eu, stai să mă redresăm. Așa. E bine. E bine, poți să-i dau. Mă, ce? Hai să dăm așa. Dăm o săritură, mă, frate. Mă, asta nu e săritură, dar partea a doua. Vreau să încerc ceva, dar nu. Am vrut să merg pe perete, dar bine. Dar aici n-ai cu totul. Bine, sunt cu... Nici nu cred că am cu acest virus, dar în fine. Oare nu s aici să urăm metal de ăsta. Ma, metal, gata. Ok. Ia să vedem ce este la dreapta. Pa. Și cum am zis, facem și noi așa o stânga-dreapta. Stânga-dreapta am făcut. Am făcut o stânga. Am făcut tot de sânge pe unii. Ni s-a anulat și misiunea. Oricum, haideți să vă arăt acum ce puteți să faceți când trecând peste. Haideți să mergem. Mamă, frate. Asta e, ne pare rău. Eu am încercat acum. Bă! Hai să ajungem la asta de metal. Să vă arăt acum ce puteți face și cu metalul. Deoarece v-ați luat metalul, dar nu știu ce să faceți cu metalul acum. Bă, dar mergi pe banda ta, ce vrei să fac acum? Acolo n-am ce bine să streze fiecare banda. Ok, după ce ați ajuns înapoi la locație,
trebuie să intrați înapoi înăuntru. După ce ați intrat, dați acest NPC fraier urât, cum ar putea să fie, mergeți frumos aici, aveți așa un cazan, Doamne ferește, cu lavă de băgat metal. Aici metalul se va face și vă va da meți, materiale. Cu materialele astea puteți să faceți arme. Dacă vreți să vedeți și cum să faceți arme, trebuie să vă abonați, să apăsați butonul de like, să scrieți în comentarii. Să scrieți dacă a plăcut videoclipul, eu o să mă uit la tot ce a scris. Asta, cazanul ăsta ce facem? Ăsta a fost videoclipul, sper că v-a plăcut. Nu uitați, dacă vreți și alt episod cum faceți arme și fel și fel de prostii, înscrieți. Vă salut!